Bună ziua tuturor și bine ați venit pe acest canal de YouTube Salem Taroko. Mulțumesc tuturor pentru apreciere și pentru mesajele frumoase pe care le lăsați. Astăzi vom avea un videoclip puțin mai diferit. De ce? Pentru că astăzi vom începe într-adevăr cu cărțile de tarot, dar la finalul videoclipului vom avea inclusiv mesajele de la sirene de această dată. Dacă până acum ați fost obișnuiți cu alt tip de mesaje, acum uite că vom avea mesaje de la sirene. Să vedem și sirenele ce vor să ne spună de această dată. Dar, așa cum am spus, hai să începem prima dată cu tarotul. Să vedem ce ne vrea să ne spună aceste cărți de tarot. Bun. Aici pot să spun că există, aș putea să spun din toate zodiile, din toate elementele, mai degrabă, și aer, și foc, și pământ, da? Există persoane pentru că văd că este o etalare puțin diferită. De ce? Pentru că văd că aici se începe cu foarte multă confuzie din partea foarte multor persoane. Mulți dintre voi este posibil să vă aflați la o răscruce de drum și să nu mai știți încotro să o luați. Ce vi se recomandă vouă în acest caz este să stați liniștiți, să nu acționați până la următoarea lună plină sau lună nouă. Și în funcție de ce gândiți până în momentul respectiv și ce hotărâți până în momentul respectiv, decizia respectivă să o luați. De ce spun acest lucru? Pentru că acest nou drum pe care voi vreți să mergeți, aveți deja idee cam ce vreți să faceți pe mai departe. Însă, trebuie să țineți cont că, într-adevăr, la finalul drumului veți avea succes. Dar, până să aveți acel succes, să știți că veți întâlni tot felul de oameni și tot felul de obstacole care încearcă să vă pună piedici. Iar, să zic așa, între ghilimele, bătălia cea mai importantă o aveți de dus cu o persoană care este ca un urs. Într-adevăr, poate să fie o persoană puternică, pentru că se poate întâmpla să fie... Când mă refer la a fi o persoană puternică, nu mă refer neapărat la forță, ci mă refer la genul de persoană care are foarte multe cunoștințe, care are foarte multă influență, da? Și poate schimba cumva jocurile în favoarea sa. De asta v-am și spus că trebuie să vă înarmați cu foarte multă răbdare. Indiferent despre ce situație vorbim în acest moment, indiferent că vorbim despre un nou început în ceva, în sens de, nu știu, că vreți să faceți o firmă, că vreți o nouă relație, că vreți ceva nou în viața voastră, indiferent că vreți să puneți punct unei relații vechi, da, trebuie să aveți foarte multă răbdare. Pentru că chiar dacă vreți să începeți o relație nouă și această persoană este ca un urs, este o persoană mai ursuză, este o persoană care vrea să pară rece și dură și așa mai departe, de fapt este o persoană foarte caldă, este de fapt un mielușel, dar este mai greu până îi găsiți acel punct slab. Și de asta, pentru acest lucru, ca să-i aflați punctul slab, aveți nevoie de foarte multă răbdare. Dar ideea este că până la final totul pentru voi va fi cu fericire. Dar nu, până ajungeți la fericirea respectivă, este un drum destul de greu de dus. Cumva această persoană se poate întâmpla să o fi întâlnit deja, dar este bine și vă recomand să fiți atenți acum în luna august, pe data de 19, cu cine vorbiți, cine vă trimite mesaje. Poate să fie un simplu, nu știu, să vă trimită un simplu emoticon. Se poate întâmpla, nu știu, să fie o simplă întâlnire în sens că, nu știu, ieșiți la o cafea cu o prietenă, un prieten și acolo cunoașteți pe cineva, dar să nu-i acordați foarte multă importanță. Da? Deci poate să fie orice gest micuț din partea persoanei respective
înspre voi, voi să nu băgați în seamă, dar mai apoi să vă dați seama că de fapt persoana respectivă vrea într-adevăr să intre în viața voastră. Chiar dacă la început nu dați importanță sau pare totul ca o aventură sau ceva de această natură, pentru că este posibil ca persoana respectivă în acest moment să se afle într-o altă relație în care să aibă chiar 2 copii sau persoana respectivă se poate întâmpla să fie însărcinată în acest moment și din acest motiv nu o poate încă părăsi, dar pe parcurs lucrurile se vor clarifica. De asta v-am spus că nu va fi un drum chiar atât de ușor pentru voi și cealaltă persoană, pentru că în permanență, bineînțeles, această persoană trebuie să se gândească la persoana cu care are copii și bineînțeles că asta la un moment dat pentru voi o să fie un obstacol destul de important, dar dacă aveți suficientă răbdare, așa cum am spus, veți trece peste toate aceste obstacole care vă ies în cale. De ce? Pentru că această persoană este într-adevăr persoana pe care voi o căutați, pentru că această persoană este o persoană destul de hotărâtă, chiar dacă pare o persoană destul de ursuză, chiar dacă pare o persoană destul de rece, chiar dacă pare o persoană, nu știu, care gândește totul prea la rece, așa, este o persoană destul de caldă și este o persoană care știe cum să vă câștige încrederea și nu doar încrederea, ci chiar și inima. Așa cum am spus, aici, în momentul în care ați cunoscut deja această persoană sau urmează să o cunoașteți, bineînțeles că vor fi foarte multe lucruri pe care nu le veți ști despre persoana respectivă, vor fi foarte multe secrete, poate că dacă deja ați cunoscut persoana, v-ați dat deja seama că sunt foarte multe secrete și sunt foarte multe lucruri care sunt destul de profunde decât par în realitate sau decât vi le-a spus această persoană. Însă este bine să nu trageți încă concluziile necesare pentru că nu aveți toate detaliile pentru a ști exact ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat cu adevărat. Este posibil chiar voi să ziceți, știu ce mă așteaptă, nu e nicio problemă, doar că e doar o senzație, nu neapărat că este și așa. Pentru că, așa cum am spus, o să vă confruntați cu anumite obstacole la care nu v-ați fi așteptat niciodată. Și depinde doar de răbdarea voastră dacă știți să le depășiți pe mai departe. Această persoană, așa cum am spus, este persoana potrivită pentru voi. De ce? Pentru că vă dă o stare de bine. Această persoană și chiar voi, lângă această persoană, aveți așa ca să zicem așa, o copilărie aparte. Vă simțiți un pic copil în momentele bune lângă această persoană și chiar și cealaltă persoană lângă voi. Această relație este o relație care trebuie să aibă loc sau ceea ce se întâmplă, ce urmează să se întâmple în viața voastră e ceva ce trebuie să aibă loc, indiferent că vorbim despre o nouă relație, indiferent că vorbim despre ceva care trebuie să se finalizeze. Dacă e ceva care trebuie să se finalizeze, probabil că trebuia să se finalizeze de mult, dar tot ați amânat momentul și acum trebuie să se întâmple această finalitate, indiferent dacă vă place sau nu. De ce? Pentru că altfel viața voastră ar sta doar într-o monotonie continuă, ar sta doar în stres continuu și nu ați mai putea să iubiți o altă persoană. De ce? Pentru că chiar dacă veți întâlni o persoană nouă, nu veți avea capacitatea suficientă de deschidere față de persoana respectivă din cauza stresului care vă leagă de această persoană de care trebuie să se finalizați totul. Voi aveți, aș putea spune, semne foarte clare de la ghizii voștri spiritual în legătură cu acest lucru, indiferent de ce trebuie să faceți, dar parcă încă sunteți destul de confuzi sau confuze, pentru că vă gândiți, băi, dar poate totuși se schimbă lucrurile, băi, dar poate totuși se schimbă persoana, dar poate totuși evoluează lucrurile într-o altă direcție. De ce? Pentru că această persoană știe cum să vină și să vă întoarcă din drum de fiecare dată.
Însă ceea ce nu vreți voi să gândiți până la final este faptul că această persoană este o persoană care face doar ceea ce dorește și este genul de persoană care în permanență îi place să atragă atenția. Este genul de persoană care are vorbele la el și să nu vă fie de mirare dacă de multe ori se contrează pe el însuși. Da? Acum zice ceva, după zice altceva și după aia când îi atrageți atenția și îi spuneți că de fapt a zis altceva, spune nu e adevărat, eu n-am zis așa ceva. Da? Deci, chiar dacă a spus lucrul respectiv cu 5 minute înainte, n-are importanță, se contrează, este genul de persoană care se contrează singur sau singură. Dar aici, bineînțeles, că depinde de voi ce vreți să faceți pe mai departe în legătură cu această persoană. Ideea este că această persoană, întotdeauna când îi spuneți ceva, este destul de grăbită în a trage concluzii, pentru că este o persoană destul de egoistă care nu spune întotdeauna ce gândește și cum vede lucrurile din perspectiva sa. Ca și sentimente, aici nu aș putea să spun că această persoană este o persoană deschisă în sentimente, este o persoană care trece totul prin filtrul mental. De asta aici este nevoie de foarte multă răbdare din partea voastră. De asta am zis și spus că dacă e vorba de o relație veche, voi în acest moment nu știți ce să faceți. Dacă să continuați sau să nu continuați cu această persoană. Dacă vorbim despre o persoană nouă care urmează să apară în viața voastră sau poate că a intrat deja în viața voastră, deja trebuie să știți lucrurile că trebuie să vă înarmați cu răbdare și mai apoi să decideți foarte clar dacă vreți sau nu mai vreți să continuați cu această persoană, pentru că e clar că indiferent că știți de foarte mult timp sau nu această persoană, nu știți absolut totul despre el sau despre ea și veți afla toate aceste lucruri pe parcurs. Ideea este să nu regretați. Dar dacă într-adevăr vă doriți să ajungeți la o uniune cu această persoană, până la urmă lucrurile se rezolvă, dar este un drum destul de lung de parcurs. Hai să vedem dacă veți ieși foarte curând din această confuzie și cum se va finaliza această confuzie a voastră. Hai să vedem cum se va finaliza această confuzie a voastră. Păi mi-e foarte clar aici că voi, într-adevăr, indiferent de ce se întâmplă, voi vă doriți această persoană și considerați că este persoana potrivită pentru voi, dar în același timp aveți și anumite frici și dacă mergeți în continuare cu această persoană pentru că aveți frica că lucrurile se pot repeta, da? Deci aici, în acest moment, n-aș putea să spun clar pentru toată lumea, bineînțeles este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, dar mi este foarte clar că dacă vreți într-adevăr să rămâneți cu această persoană, da, puteți, cu greu, dar se poate. Dacă rămâneți, dar continuați cu fricile voastre, iarăși nu este bine. Adică în momentul în care luați hotărârea să mergeți în continuare cu această persoană, trebuie să vă luați să lăsați deoparte și fricile, dacă vă înșală, dacă vă minte, dacă nu, da? Pentru că dacă rămâneți cu aceste gânduri în continuare, nu veți rezolva lucrurile, ci din contră veți atrage din nou și din nou și oricum sunt niște frustrări care rămân înăuntru și nu vă veți putea bucura de relația voastră pe care o aveți, da? Și atunci n-ar fi ok. Bun, acum am luat aceste cărți cu mesaje de la sirene, să vedem care sunt și mesajele de la sirene pentru voi. Poate că aceste mesaje reușesc să aducă mai multă claritate în gândurile voastre și în viața voastră. Hai să vedem care sunt mesajele de la sirene pentru voi. Uite, deja avem un mesaj. Visează. Hai să vedem. Am început bine totuși cu aceste mesaje de la sirene. Hai, mai extrag o carte și după le spunem pe fiecare în parte. Le clarificăm. Bun. Așa. Deci, aici această carte ne spune
visează și urmează-ți dorința pe care o ai. Pentru că, într-adevăr, nu găsești perle pe malul mării, dar asta nu înseamnă că nu poți să-ți îndeplinești dorința. Da, înseamnă foarte clar că dacă știi să-ți urmezi visurile, da, vei reuși. Iar această carte ne spune: ascultă, secretele mării devin evidente atunci când ascultăm sunetul din scoici. Deci dacă aveți scoici acasă sau dacă reușiți să ajungeți la mare, luați o scoică, puneți-vă o dorință și puneți scoica la ureche. Cine știe ce răspuns vă poate da scoica? Nu se știe niciodată. Da? Deci, dar indiferent că vorbim despre mesajele sirenelor, indiferent că vorbim despre cărțile de tarot, ne spun foarte clar: urmează-ți dorințele și totul se poate îndeplini. De ce? Pentru că voi sunteți persoane care aveți o putere de manifestare destul de mare, aveți o intuiție destul de bună, doar că poate nu întotdeauna vă dozați bine această doză de manifestare și ar trebui să lucrați mai mult pe această parte de manifestare și dorințele vi se pot îndeplini. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!